Vă salut, dragi prieteni, de la Oradea, într-o zi de vineri. Cred că este prima zi caniculară cu adevărat acestui an și taman în acest weekend ne-am trezit și noi să zburăm porumbeii și nu de oriunde, ci de la Nuremberg, respectiv mâine de la Nemcice, al doilea fond, 607 km. Am vrut să intru cu voi în direct, am avut o săptămână mai complicată. A trebuit să plec, din păcate, pentru un eveniment mai neplăcut din localitate. Am revenit aseară, am reușit să angajez 5 porumbei la etapa de fond, Nemcice 2. Mă rog la Dumnezeu să fie pentru noi o etapă ca și Nemcice 1, să fim din nou pe podium, ar fi un vis extraordinar de frumos. Iar azi dimineață, colegii mei din cele 5 asociații de pe vestul țării au lansat porumbeii de la Nuremberg, o etapă extraordinară care se joacă de la Cara Severin până la Satul Mare, o deschidere de 400 de kilometri. Este cea mai mare deschidere pe care se joacă în România. Unii zic că e un mare avantaj că joci în evantai. Nu este deloc așa, pentru că vântul face cărțile și stolul face cărțile. Ca să fiu sincer, noi bihorenii plecăm cu șansa a treia, pentru că 7000 de porumbei din cei aproape 9000 sunt din sudul nostru, de la Arad, Timiș și Caraș. Dar am trimis gladiatorii acolo, fiecare ce a avut mai bun, pentru a încerca să câștigăm concursul, să facem puncte bune pentru campionat. Astăzi, o zi caniculară, în special pe Ungaria, cu vânt din față, nu se putea mai bine decât să fie foarte cald, 32-33 de grade și vânt din față, pentru a fi tacâmul complet. Mâine, la fond, din nou vânt din față. Adevărul adevărat este că aici, în vestul țării, noi prindem extrem de rar vânt din spate. Foarte, foarte rar. Majoritatea concursurilor, când vine căldura, sunt dificile. Mâine, de exemplu, la Nemcice, 607-8 km avem noi. Avem o etapă cu vânt din față și cu temperaturi care se anunță pe Ungaria până la 35 de grade. Caniculă în toată regula. Etape dificile pentru porumbei. Stau cu emoții pentru că noi avem o echipă mică trimisă, 6 porumbei la maraton și 5 la fond. Cam ăștia sunt cei care au rămas din cei 25 cu care am început. Și bineînțeles că orice greșeală poate să ne afecteze pentru cursele din viitor, dar am mare încredere în porumbeii pe care i-am trimis. Și apropo, dacă tot vorbim, ca și pregătire pentru fond, a fost puțin mai complicat datorită faptului că am pregătit porumbei până marți pentru maraton și i-am încărcat. Eu țin toate femelele în aceeași cușcă. Dacă vrei să joci două categorii, e bine să ai două compartimente. După care pofta lor de mâncare a scăzut. Am făcut tot posibilul să le conving să mănânce, să le conving să intre în formă. Miercuri dimineața am făcut un antrenament de 60 de kilometri. Femelele s-au întâlnit cu masculii. Iar ieri, când am ajuns acasă, le-am prins și le-am băgat la etapă. Femelele de fond, marți și miercuri. Luni și marți. Miercuri seara n-am fost acasă. Luni și marți au primit Yellow Drops pe cioc, luni pe cioc, marți pe nas. Așa, cele de maraton au primit doar luni, pentru că ele marți au plecat la zbor. Mâncare concurs, dublată cu energy și cu foarte, foarte multe alune. Eu cred foarte mult în alune. Faptul că porumbeii pleacă cu o rezervă suficientă de grăsime și proteină de calitate, cred că e de bun augur la etapele grele. Vom vedea în schimb diseară dacă reușim să avem porumbei în prima zi de la Nuremberg. Este o etapă ca pe vremuri, ca să zic așa. Nuremberg a fost mereu o etapă dificilă, iar condițiile meteo de astăzi sunt înfricoșătoare. Deja stau aici și soarele dogorește puternic. Cam asta am făcut cu porumbeii și astăzi și mâine vom vedea rezultatele. Sperăm să fie foarte bine. Urez pe această cale mult noroc tuturor colegilor mei din zona de vest și bineînțeles tuturor celor din țară care zboară porumbei. Lili, ce-i cu tine, mă? Ce-i bai?
Hai. Fii cu minte, fii cu minte. Te era să-l scap afară. Am zis să vă prezint cu această ocazie și un porumbel. Un fan al meu, Iulian Ioviță, mă tot întreabă de porumbei Stichelbaut. Numele acestui porumbel este Ennis. El este din 2009 și este un original Franz Labef. În acest moment, din 6 porumbei trimiși la maraton, 4 femele sunt nepoatele lui, bineînțeles cu combinații diferite. Este un porumbel foarte, foarte frumos, are o poveste interesantă. Franz Labef mi l-a dat dintr-o greșeală, l-a confundat cu un alt porumbel și după ce i-am dat banii, l-am pus în mașină, s-a dus să-mi aducă pedigreu și atunci și-a dat seama de eroare. În schimb, a fost un domn și nu l-am mai cerut înapoi. Este un fiu din Montauban, ultimul lui celebru zburător, cu 5 ani clasat Barcelona, consecutiv și cu un rezultat bun la Montauban, de unde a primit și numele. Și pe partea mamei sunt porumbei Etienne de Vos pe Rivaldo. Este o pasăre din care avem câțiva pui la reproducție și, din păcate, ultimele 2 serii de ouă au fost limpezi. Un ochi excepțional, un porumbel de o calitate deosebită și un porumbel din care poate acum regret că n-am scos mai mulți pui, dar totuși sper ca să-și revină și să reușim să avem măcar 2 sau 4 pui din el. În acest moment este pus în pereche cu fiica lui pentru a scoate niște pui consangvini. Vom vedea cum se vor descurca fetele, cele 4 nepoate ale lui. Am speranțe mari, să vă spun sincer, la 3 dintre ele. 113, care a clasat Berlin la un an de zile și a fost locul 2 sau 3 as național Bihor anul trecut și locul 1 la Gold. Totodată 102 este o femeie care ar fi clasat Berlinul, dar eu luni am scos ceasul din priză, am zis că e decent și că e suficient cât am clasat, să mai rămână loc și pentru colegii de mai în spate. A fost o etapă, știți, foarte grea, în care concursul nu s-a închis niciodată, în 10 zile. Femeia 102 a venit lunea. Totodată 223 este o femeie clasată la Berlin, este cea de-a doua femeie care ne-a dus echipa, locul 1 județean și interjudețean. Și cu acea echipă am fost și locul 3 la fond crescător național 2020. Iar cea de-a 4-a femeie este 114, ea este soră cu 113. O femeie gută cu mult alb. În schimb, este o femeie care anul trecut a întârziat de la un fond, a venit după vreo săptămână, dacă nu mai bine, foarte, foarte slăbită, n-am mai reușit să o recuperez și nu mi se pare că reușește să țină ritmul, dar nu se știe niciodată. Astea sunt așteptările înainte de etapă. Acesta este Ennis, un porumbel foarte frumos, foarte blând. Cred că la Franz Labef încă se găsește sânge de deosebit de bună calitate și el este unul dintre porumbei aduși de la Franz, care mie îmi place foarte mult. Vă doresc o zi bună tuturor, succes în acest weekend și Dumnezeu să dea putere porumbeilor noștri în zona de vest, dar și în toată țara, să facă față acestui weekend incendiar la propriu, în care Ungaria va arde și după masa asta și după masa cealaltă, va arde la figurat, bineînțeles. În schimb, temperaturile vor fi foarte, foarte ridicate. O zi bună și mult succes tuturor!